auzim, ne auzim? Ne auzim? Cred că da. Dacă vă auziți, nu vă băgați, nu luați, cumpărați. Mamă, au schimbat băieții ăștia muzica de la GTA. Astăzi este primul vlog marca Sweet Corner România. Suntem la Sibiu. Upside down. Go! Ce frumos, ce frumos! Mergem la colegii noștri, Proper Pizza, să învârtim de roată? Hai să vedem. Haide la colegii noștri. Suntem la colegii noștri de la Proper Pizza. Bună ziua! Putem învârti de roată? Vreau să schimb. V-am la follow. Da. Ok. Acum fac poză cu standul. Vrei să fac eu? Mersi. Proper Pizza roșu. Șapcă, fraților, din prima. Așa mă săturam de asta. Vai, dar mulțumesc. Mulțumim. Am șapcă, da, sunt șmecher. Yeah, motherfucker. Bun. Alexandru, ce mașină îți place? Ce mașină îmi place este Cel mai mai mult. încolo un Corvette. Doar pe GTA 5 vezi așa ceva. Nu vezi în fiecare. Te-ai jucat GTA 5 când erai mic? Oare acum este mașina asta cu bas? Hai să ne băgăm în seamă, hai să ne băgăm în seamă. Salut! Știți cumva că este mașina aceasta? Mă poți lăsa înăuntru și dai muzica la... Să auzi eu cum se aude? Da. Revenim în 5 minute, da? Mulțumim! Sunt tare curios. Am văzut că Dorian Popa făcând treaba asta. Ursarinho, mami! Ursarinho! Toc! Ala băieți care turează! Mamă! Au! Love! Vai! Bun, fulger! Hai frate, mă, când am venit noi, gata, te-ai oprit? Te-ai spăriet? Ce se întâmplă? Degeaba am venit, frate, nu. Se auzea foarte bine până să venim. Și asta, frate. Și asta, Alex, frate. ce asta? China. China? Alexandru, ce părere ai de acel siroco galben? Care, frate? El este foarte frumos. Foarte frumos, farele îmi plac. Super. Pare stoc și doar colantat. Nu sunt sigur dacă e la fel ca ăsta cu evacuare. Verde? Da. Cu evacuare sau așa Nu ceva. l-am văzut când era pornit. Da, Și nu o să sigur. l vedem niciodată. Nu, Asta e. nu avem ce căuta. Nenea cu basul n-are curent, o să revenim în 5 minute. Ia. Alex, Da. tu crezi că dacă ne chinuim puțin, o să ajungem la Porsche-ul ăla? Dar nu, dar eu deja am asta în plan de vreo câțiva ani și, sincer să fiu, am ajuns la sume inegarabile. Nici țiriac nu poate să mă învingă, doar că eu mă ascund. E anaf, că după aia vine și anaf tot tragi și nu mai rămân cu nimic. Oricum ne cumpărăm, stai cu minte. Bună ziua! Pot lua o bomboană că mi-au sărit în ochi? Mulțumesc! Poți să pentru colegul? E pofticios! Mulțumim! Da! Dar cum să nu? Salutare în vlog, primul rând, suntem aici un atelier de colantări auto. Avem expuse cât mai multe paletare, de la opțiuni destul de accesibile la opțiuni premium, cum ar fi acestea sau și... Unde sunt? Și ăstea foarte ok. Mie îmi place culoarea Cu Carlos și oare vouă ce culoare vă place? Așa. Ne facem ghicine. Foarte interesant culoarea asta. Aici avem și un catalog de prezentări, unde avem câteva lucrări de ale noastre. Super! Bun, îți spune bomboanele? Mai multe lucrări de ale noastre, poli, la faruri și mai multe, promov, colantori integrale și altele. Avem și câteva mașini expuse, băieții lucrează acolo. Se lucrează aici la o colantare în direct, practic, să spunem, de la eveniment. În direct? Da, cum să nu?
Se pregătește bara aici pentru a fi colantată. Această mașină e un seria 6 GT. E diesel, nu se aude, dar măcar vine. Cam atâta. Deci să vă simțiți bine și spor la vlog. Mulțumim, o zi bună, mersi, bomboane. Pa! Foarte treabă, nenea. Nenea! Logan, oare ce torată-i? Are motor 3.0 pe el, zic eu. Dar se ascunde, e frică. Ia de cățelul! Cutu! Ce face cățel? Poți pune una pe el? Nu? Gata, gata, l-am lăsat. Vrem să plecăm întregi de aici. Oare are cu nenea cu basul? Care? Care? Nenea cu basul care am vorbit mai înainte cu el. Ah! Nu știu. Foarte frumoasă mașina. Foarte, foarte frumoasă. O poză cu Upside Down Board Game. Kilometri puțini, frate. Într-o oră se va face o Are full-ul. descărcare. Are full-ul, frate. Dați start pe Instagram. Are full-ul, bravo. Mergeți la standul Chip Graphics și puteți câștiga Upside Superb, Down superb. Game. Wow. Acest program vă jucați în Mamă, exact așa avem noi pirulote, deci noi. Instagram. Șapca de la colegii noștri proper. Cea mai bună pizza am mâncat ieri. Nu mănânc și azi ca să nu vă fac poftă. Au revenit la colegii noștri Ce minunați. așteptări ai la evenimentul ăsta? Ziua asta, că ziua trecută era... Ziua trecută a fost ok, dar ca orice om care are mult îți dorește și mai mult, îți dai seama. Îmi dau seama. Îți dai seama, deci asta îmi doresc și eu. Și țiriac. Hai puțin la BMW-ul lui Alex să-l prezentăm cât de cât. Alex este organizatorul, da. Știm noi. Da, Upside Down, cel mai frumos eveniment. Deci, la mașina asta n-ai nimic de comentat. Deci uitați-vă la aceste jante. Puțin ASMR, 5 secunde. Au, pac. Băieții cu barul, cel mai șmecher bar, am zis că e scenă, prima dată vine de Liric și cântă, dar nu-i bar. Mergem la băieți. Salut! Facem un vlog, dacă doriți să apăreți în el. Vă întrebăm cum este atmosfera. Destul de chill. Vânzare ceva astăzi? Am fost ceva vânzări, da, dar încă nu a fost în zonă. Da, cam așa e și la noi. Eu aș bea ceva, cred că vin mai târziu să-mi iau ceva, că e jale, e cald. E căldură de Costinești. Ne așteptăm. Au venit aici și la gheață și au pus pe ceafă, că s-a prăjit. S-au pus pe ceavă că s-au prăjit. S-au prăjit la soare sau... Ah. Se plimba cu camera pe aici și la Noi? Nu, noi nu. Vă salut și vânzare în continuare. la fel. Pa! Băieții de la Burg, deci băieții de la Sweet Corner au cele mai bune clătite și cogoși din toată România. Că lucrăm acolo, nu? Lucrăm acolo. Și uitat. Bună ziua! Ana, îți place să faci clătite? Foarte mult îmi place să fac clătite. Mulțumesc de această întrebare. Dorești tu să servești una? Dar eu doream să-ți fac clătita noastră specială, cu Nutella, topping de ciocolată albă și căpșuni. Știu că-ți place. Da, este superbă, este foarte bună. Așa, este foarte bună. Mă pregătesc să fac o clătită. Uite că... Da, și acest eveniment este superb. Mi-a plăcut maxim. Sibiu nu o să ne mai vedem curând. Probabil niciodată. Dar asta este. Știți cum se zice? Nu se zice, da, hai. Trecem peste. Mă simt epuizat. Pentru că noi de obicei noi trebuie să avem full. Și când avem full avem energie și când avem energie avem bani. Și când avem bani suntem fericiți. De data asta suntem obosiți din cauza nimicului. Se poate așa ceva. Se mai poate. Alții are boli, alții n-are. Probleme tehnice, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Doamna ne-a furat un scaun, scaunul al nostru. Doamna ne-a furat scaunul? Doamna ne-a furat scaunul? Eu nu îi vedeam. Ce?
Oamenii ăștia râd de mine că mă filmez. Aia e. Da, fraților, și e o plictiseală. În comparație cu alte evenimente, da, în comparație cu alte evenimente, acest eveniment primește nota... Ce notă primește? Minus 10, nu se pune. 10 pentru organizare, 2 pentru clienți. Poboczne panonato? Ok, perfect. Deci să stai că ești plătită? Upside down. Auzi, sunt eu maniac. Probabil că da, pentru că place să bag banii în mașina mea. Ce frumos! Noi urmăm. Fain. Ai curaj să faci? Da, normal. Băgăm amândoi? Sau pe rând, sau pe rând. Ca mașină. Așa din spate ți-ai spart-o. Intră cineva sau intrăm noi? Florinel de la Făltice, ce caută aici la Sibiu? Bună ziua! Putem intra amândoi? Unul la volan și unul partea elantă sau... Poate și să intrați amândoi, numai că partea dreaptă nu o să simți foarte multă presiune. Deci intrăm amândoi. A, intrăm amândoi. Amândoi vrei? Da, da, da. Da, este deja cineva, așteptăm. Hai, mergeți voi. Ok? Du-te. Stai. Ești pregătit? Ești pregătit, frate? Ia! Așa s-a auzit și cluba lui Alin. Deocamdată. Foarte tare, mulțumim, o experiență top. Mi-am pierdut șapca pe mașină, dar da, o căutăm astăzi. Mi-am pierdut-o pe mașină, dar o găsești. Vai, vai. Unde? Încotro mai mergem? Hai la rulotă, că nu mai pot. Și pe mine. Mi-a sărit șapca, frate. Nu mai simțeam nimic. Deci aveam un nod în gât, frate, nu știu care treaba, dar înghițeam în serie, nu puteam să înghit. Dacă deschideam gura, îmi săreau dinții. O rămas mașina, am vorbit cu el, dacă o găsește, mi-o dea. Deci o dispărut, nu a fost. Alexandru, cum a fost? O dispărut. Alexandru, cum Foarte frumos, o experiență unică, mai vrem. Vlogul cu numărul 1 a luat sfârșit. Ne vedem în partea a doua, la revedere. Aici o avem pe Ana. Dai. Lacrimi pe față, nici nu aș mai Ce face? ne-ar prinde viața. Azi, Alex, ceva. Zi ceva. Schibidi, nu știu. Upside down. Upside down. Downside out. Decolteul domnișoarei. Era așa, Erau prea sus? Trebuia să... Erau prea sus, trebuia să ajungi urci mai sus. Lamborghini. BMW. Ok. Super. BMW. Permiteți? Eu normal. Antrenador. Vă așteptăm acolo la cărcare mult mai mult. Așa, mult mai mult.